fost o zi proastă, jocul slab, jucătorii moi, nu înțeleg de ce, pentru că noi în ultimele zile n-am mai forțat nimic, tocmai am odihnit ca să fie astăzi proaspeți. O să stau de vorbă cu ei să văd ce se întâmplă, de ce așa atâta frică, de ce atâtea pase greșite. Oricum, important e că, uite, câștigăm 1-0, o fază fixă, dacă le lucrăm bine, ne aduc 3 puncte și asta contează cel mai mult. Urmează un meci foarte bun, să vedem, care pe care. Rezultatele? Rezultatele bune. Eu, sincer, îmi doream să câștige Târgu Mureș. Important e ca să ușor să se dezlipească două echipe de celelalte, să ia un avantaj. Și eu cred că în momentul de față noi și Târgu Mureș suntem echipele care putem să ne luăm avantaj, să terminăm pe primele două locuri. Ați egalat pe o listă de 7 victorii consecutive la undeva și pe urmă treci pe dumneavoastră, Coitorașul, Cervita sau Agentul 007. Am băgat zăpada și 7 pitici, cele 7 victorii. Noi, ce să spun, sunt bucuroși pentru cele 3 puncte, pentru victorie, pentru faptul că am câștigat 7 meciuri la rând, contează foarte mult pentru moral. Însă trebuie să vedem ce se întâmplă, de ce jocul slab. Sunt multe galbene. De galbene, nu cred. Eu încă o dată vă spun, am absolut nimic contra, chiar dacă greșesc. Și mie mi s-au părut durele prea ușor acordate, dar asta e, nu e. Și noi am făcut câteva faulturi inutile, în spate, la centrul terenului, când trebuia. Așa e, când nu e, azi că am fost neputință, fizic. Nu știu, probabil soarele, după zilele de ploaie, i-au amețit. Oricum, o echipă bună, o echipă în sensul defensiv, o echipă care e foarte bine organizată. E greu. Și-au luat măsuri, au jucat cu 2 fundași dreapta astăzi, ca să ne blocheze partea noastră stângă, Varga și cu Protejel. O echipă disciplinată pe care dacă nu o iei, adică nu reușești să marchezi mai repede, ai probleme.